Este important pentru corpul didactic al Liceului Teoretic Mihai Viteazu asigurarea unei foarte bune dispoziții în vară pentru copii. Și nu de aceea că este vacanță pentru ei, dar pentru că dânșii au meritat continuitate la cele accente care au fost implementate în sufletele lor. Mai bine zis, unul din el, fiind motoul nostru principal, cea mai bună zi din viața mea este astăzi. Cu această deviză întâlnim copiii în fiecare zi, și când plouă, și când ninge, și când e vacanță, și când sunt teste sau examene. Conștientizarea acestei necesități de automobilizare la realizarea personală pentru o zi, în această vară, sper eu, ni se va reuși odată alături și foarte multă lume din comunitate, asociația părinților, care vin în fiecare zi cu diferite cadouri, pentru a le face bucurii. Și dacă copiii nu au, majoritatea din ei, pe care îi veți vedea astăzi, nu au posibilitatea dată ca fiecare zi acasă, în afara școlii, să le fie iarăși cea mai bună, ca a doua zi să fie iarăși și ea cea mai bună, o facem noi la liceu. Diverse okay. concursuri activi. Ceea ce facem noi, domnișoara Ana, ducem în această activitate frumoasă, extracurriculară sau de odihnă, copiii cu diverse probleme, semi-orfani sau cu diverse probleme de dizabilități, niciodată nu se deosebesc de alți copii, așa cum a fost prevăzut la noi pe parcursul întregului an școlar și de mai mulți ani, fiind chiar într-un proiect de integrare a copiilor cu diverse dizabilități fizice, integrați fiind în colectivele de clase, pentru ca să nu se deosebească cu nimic de toți ceilalți de semenii săi. În această vară este foarte important ca să nu se observe absolut diferența acestor copii. Mai mult ca atât, ei participă mai activ la toate activitățile organizate de șefataberei, de pedagogi, educatori, mai având și mulți studenți la practica pedagogică de la Colegiul Pedagogic Alexei Mateievici, oferindu-le copiilor diverse activități, la solicitarea dânșilor, la solicitarea părinților, rudelor în grijă cărora se află ei. Pentru noi este o onoare a le oferi această clipă fericită în fiecare zi și suntem foarte mulțumiți și celor persoane care vin să încurajeze și pe ei și să ne fie un sprijin și nouă de a le oferi această dragoste în plus. Mulțumim! Sau cum? Să da, da, da ajutor. Da. O să aduc acolo și de ies. Tot începem de ce? La Ministerul Educației? Da. Suntem. Ministerul Educației a venit la țară. Dragi copii! Uite că a venit! Vă să ia afară! Unde sunt căniuțele voastre? Eu vi l-am adus pe Moș Crăciun! Dar unde-i Brăduțul? Unde-i Brăduțul? Nu vedem Brăduțul! Unde e? Cum? Ia stați! Dar de ce mă rideți? Nu înțeleg! Nu v-ați pregătit de sărbătoare? Brăduț nu aveți! Oră! Asta-i Gigica! Nu ne-a reușit să vă mințim, pentru că sunteți mecheri, deștepți sunteți, nu-i așa? Eu mă numesc Nuța, iar acest clown îl cheamă Gigi, da? Ia spuneți, cum ne cheamă pe noi? Corect! Multe, multe cadouri, foarte multe! Vreți să știți de la cine vin aceste cadouri? Iara Cepan, reprezentant al companiei Lulu Litvinova. Ia să o aplaudăm! Publica TV! Ia să-i aplaudăm! Așa!
acum câteva zile. Deci sunt reprezentant de la firma lui Litvinova, suntem unul dintre principalii importatori de jucării pentru copii și am fost invitați de către direcția liceului pentru a participa la deschiderea taberei de vară. Am venit cu ceva cadouri pentru copii, îi susținem, deci le-am adus ceva mingi, jocuri, distracții pentru a organiza, ca ei să organizeze diferite concursuri și să fie premiați. Îți place fotbalul mult? Da, mie... Ce fel de sport practici tu aici la liceu? Eu practic la liceu fotbalul. Și ai un fotbalist preferat? Da. Cine? Cristiano Ronaldo. Uite, poți să-mi spui că tu vrei să ajungi ca Cristiano Ronaldo? Da. Spune-mi asta cu cuvintele tale. Eu vreau să ajung ca Cristiano Ronaldo, fiindcă el este cel mai bun fotbalist și am vins pe toți. Tu? Ca cine vrei să ajungi? Eu vreau să aleg pe Oleg Andronic. De ce? Pentru că mie îmi place mult cum el joacă și îmi place mult de dânsul. Eu vreau să ajung ca Fernando Torres. De ce îți place Fernando Torres? Pentru că el... Mi-am plăcut pentru că el joacă cel mai bine. Eu am început să joc fotbal încă când eram mic. De când eram mic. Și care este dorința ta? Să fiu fotbalist. A ta care este dorința cea mai mare? Să fiu cel mai mare fotbalist de pe planetă. Aplauze pentru Gigi, mulțumesc! Foarte mult! Așa, Ana Maria, te invităm să rămâi alături de noi, da? Bine, mulțumim foarte mult! Și acum, vreau... Te rog să spui și tu care este fotbalistul tău. Cel mai preferat al meu fotbalist este tot Ronaldinho, cum și-a spus Andrei Buzu. Pentru că el este un bun fotbalist și vreau să devin ca el. Și de când joci tu fotbal? De la 6 ani, din clasa 1. Minge. Care este dorința ta cea mai mare? Să fiu un fotbalist mare. Doamnelor educatoare, mie îmi place de Cristiano Ronaldo, deoarece el este cel mai tare fotbalist. Trebuie să faci ca să ajungi și tu ca Cristiano Ronaldo? Trebuie să... Trebuie ca să...
să nu joc, să joc că mai multe ori fotbal și să mă antrenez. Și câte antrenamente faci cu Cristian acum? Niciuna. Lasă, tu ești portat fără, mai eu și de unul la portat. Pleacă de la lui. Portarul ăla este. Hai repede, repede un minut. Restul, vineți în pași și mă îmbrăcați. Nu e bună. Mariu, treceți aici, mă. Au sponsorizat. Gata, v-ați dus acolo, ați ieșit. Ați ieșit. Eu când ești când vă mă întreb, mă nu știu. Jucător din clasa 2. Cel mai bun gol vieții. Puneți-mi este Diedov, cel mai renumit și Diedov, da, cum a joacă în alt club. Uite aici. Dați-mă, mă. Voi ați vrea să ne ia. Treci înainte, ce stai, da? Arbitru, arbitrează, fluier, hai! Aveam o mare onoare să fim prezenți la acest eveniment împreună cu marca noastră comercială și sperăm că pe viitor vom fi prezenți la fiecare eveniment care va avea în liceele Republicii Moldova și nu doar în licee, dar și la facultăți și universități. Vreau să adaug că cu prilejul acestei săptămâni, este săptămâna copilului, noi suntem onorați să putem să contribuim și să aducem o mică emoție pozitivă la acești copii nevoiași, orfani, să zicem așa, dar care să simtă energia și totuși atenția din partea oamenilor. Da? Vă mulțumim, la revedere!